Odă în metru antic. Nu credeam să învăț a muri vreodată. Purul tânăr, înfășurat în mantam, ochii mei înălțam visători la steaua singurătății. Însă tu, dureros de dulce, până în fund băui voluptatea morții neîndurătoare. Jalnic ard de viu, chinuit ca Nesus, ori ca Hercul, înveninat de hainai. Focul meu al stinge nu pot cu toate apele mării. De-al meu propriu vis, mistuit mă vaet, de-al meu propriu rug, mă topesc în flăcări. Pot să mai reînviu luminos din el, ca pasăre Fenix. Piară ochii turburători din cale, vino iar în sân nepăsare tristă. Ca să pot muri liniștit, pe mine, mie, redamă. Glosă. Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă, toate. Ce e rău și ce e bine, tu te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce e val ca valul, trece. De te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Multe trec pe dinainte, în auz ne sună multe, cine ține toate minte și-ar sta să le asculte? Tu așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine, când cu zgomote de șarte vreme trece, vreme vine. Nici încline a ei limbă rece acum până gândirii înspre clipa ce se schimbă pentru masca fericirii, ce din moartea ei se naște și o clipă ține. Poate. Pentru cine o cunoaște, toate-s vechi și nouă, toate. Privitor ca la teatru, tu în lume să te închipui. Joace unul și pe patru, totuși tu ghicivei chipui, și de plânge, de se ceartă, tu în colț petreci în tine și înțelegi din a lor artă ce e rău și ce e bine. Viitorul și trecutul sunt a filei două fețe, vede în capăt începutul cine știe să le învețe. Tot ce-a fost, ori o să fie, în prezent le avem pe toate. Dar de-a lor zădărnicie te întreabă și socoată. Căci acelorași mijloace se supun câte există, și de mii de ani încoace lumea-i veselă și tristă, alte măști, aceeași piesă, alte guri, aceeași gamă. Amăgit atât de adesea
nu spera. Și nu ai teamă. Nu spera când vezi mișeii la izbândă făcând punte, doar întrece nătărăii de-ai fi cu steag în frunte. Teamă n-ai, că tabor iarăși între dânsii să se plece. Nu te prinde lor tovarăș. Ceva cavalul trece. Cu un cântec de sirenă lumea întinde lucii mreje, ca să schimbi actorii în scenă, te momește în vârteje. Tu pe alături te strecoară, nu băga nici chiar de seamă din cărarea ta. Afară de te îndeamnă, de te cheamă, de te ating, să feri în laturi, de hulesc, să taci din gură. Ce mai vrei cu a tale sfaturi, dacă știi a lor măsură? Zică toți ce vor să zică, treacă în lume cine o trece, ca să nu îndrăgești nimică. Tu rămâi la toate rece. Tu rămâi la toate rece, de te îndeamnă, de te cheamă. Ce e val, cavalul trece. Nu spera și nu ai teamă, te întreabă și socoate ce e rău și ce e bine. Toate-s vechi și nouă toate. Vreme trece, vreme vine. O, mamă! O, mamă! Dulce mamă! Din negură de vremi, pe freamătul de frunze la tine tu mă chemi. Deasupra criptei negre a Sfântului Mormânt se scutură salcâmii de toamnă și de vânt. Se bat încet din ramuri, îngână glasul tău. Mereu se vor tot bate. Tu vei dormi mereu. Când voi muri, iubito, la creșteță nu-mi plângi. Din teiul sfânt și dulce o ramură să frângi. La capul meu cu grijă tu ramura să o îngropi, asupra ei să cadă a ochilor tăi stropi. Simți-o voi odată, umbrind mormântul meu. Mereu va crește umbra-i. Eu voi dormi mereu. Iar dacă împreună va fi ca să murim, să nu ne ducă în triste zidiri de țintirim, mormântul să ne sape la margine de râu, ne pună în încăperea aceluia sicriu. De-a pururea aproape vei fi de sânul meu. Mereu va plânge apa, noi vom dormi mereu. Lasă-ți lumea, lasă-ți lumea ta uitată, mi te dă cu totul mie. De ți-ai dat viața toată, nimeni în lume nu ne știe. Vin cu mine, rătăcește pe cărări cu cotituri, unde noaptea se trezește glasul vechilor păduri. Printre creni scânteie stele, farmec dând, cărări strânte, și afară doar de ele nimeni în lume nu ne simte. Părul tău ți se desprinde și frumos ți se mai șede, nu ziba de te cuprinde, nimeni în lume nu ne vede.
Tânguiosul bucium sună, l-ascultăm cu atâta drag, pe când iese dulcea lună dintr-o rariște de fac. Îi răspunde codrul verde fermecat și dureros, iar sufletul se pierde după chipul tău frumos. Te desfaci cu o dulce silă, mai nu vrei și mai te lași. Ochii tăi sunt plini de milă, chip de înger drăgălași. Iată lacul, luna plină poleindu-l îl străbate. El, aprins de-a ei lumină, simte a lui singurătate. Tremurând cu unde în spume, între trestie le farmă, și visând o întreagă lume, tot nu poate să adoarmă. De-al tău chip el se pătrunde, ca oglinda îl alege. Ce privești zâmbind în unde? Ești frumoasă, se înțelege. Înălțimile albastre pleacă zarea lor pe dealuri, arătând privirii noastre stele în ceruri, stele în valuri. E un miros de tei în crânguri, dulce-i umbra de răchiți, și suntem atât de singuri și atât de fericiți. Numai luna printre ceață varsă apelor văpaie și te află strânsă în brațe. Dulce dragoste, bălaie. Trecut au ani. Trecut au ani ca nori lungi pe șesuri, și niciodată n-or să fie iară, căci nu mă încântă azi cum mă mișcară povești și doine, ghicitori, eresuri. Ce frunte-am de copil o înseninară. Abia înțeles, pline de înțelesuri. Cu a tale umbre azi, în van mă împresuri. O ceas al tainei, asfințit de sală. Să smulg un sunet din trecutul vieții, să fac, o suflet, ca din nou să tremuri, cu mâna mea în van, pe liră lunec. Pierdut e totul în zarea tinereții, și mută-i gura dulce a altor vremuri. Iar timpul crește în urma mea. Mă întunec. Scrisoarea a treia. Fragment. Au prezentul nu-ni mare, n-o să-mi dea ce o să cer, n-o să aflu între-ai noștri vreun falnic cevaier. Au la Sibaris nu suntem, lângă capiștea spoielii, nu se nasc glorii pe stradă și la ușa cafenelii, n-avem oameni ce se luptă cu retoricele suliți în aplauzele grele a canaliei de uliți, panglicari în ale țării care joacă ca pe funii, măști cu toate de renume din comedia minciunii. Au de patrie, virtute,
nu vorbește liberal, de-ai crede că viața e curată ca cristal. Nici visezi că înainte-ți stă un stâlp de cafenele ce își râde de-aste vorbe, îngânându-le pe ele. Vezi colo pe urăciunea fără suflet, fără cuget, cu privirea împăroșată și la fălci umflat și buget, negru, cocoșat și lacom, un izvor de șiretlicuri, la tovară și săi spune veninoasele nicuri, toți pe buze având virtute, iar în ei monedă calbă, chintesență de mizerii, de la creștere până în talbă. Și deasupra tuturora, oastea să-și o recunoască, își aruncă pocitura bulbucații ochi de broască. Dintre aceștia, țara noastră își alege astăzi solii. Oameni vrednici ca să șază în zidirea Sfintei Golii. În cămeși cu mâneci lunge și pe capete scufie, ne fac legi și ne pun biruri, ne vorbesc filosofie. Patrioții, virtuoșii, ctitori de așezăminte unde spumegă desfrâul în mișcări și în cuvinte, cu evlavie de vulpe ca în strane, șed pe locuri și aplaudă frenetic schime, cântece și jocuri, și apoi în sfatul țării se adun să se admire, bulgăroi cu ceafa groasă, grecotei cu nas subțire, toate mutrele acestea sunt pretinse de roman. Toată greco-bulgărimea e nepoata lui Traian. Spuma asta înveninată, astă plebe, ăst gunoi, să ajungă a fi stăpână și pe țară și pe noi. Tot ce în țările vecine e smintit și stârpitură, tot ce e însemnat cu pata putrejunii de natură, tot ce e perfid și lacom, tot fanarul, toți iloții, toți se scurseră aici și formează patrioții, încât fonfii și flecai, găgăuții și gușații, bâlbâiți cu gura strâmbă, sunt stăpânii ăstei nații. Voi sunteți urmașii Romului, niște răi și niște fame. E rușine omenirii să vă zică vouă, oameni. Și această ciumă în lume și aceste creaturi nici rușine n-au să iei în smintitele lor guri gloria neamului nostru spre a o face de ocară. Îndrăznesc ca să rostească până și numele tău. Țară. La Paris, în lupanare de cinism și de lene, cu femeile pierdute și în orgiile obscene, acolo v-ați pus averea, tinerețe, la stos. Ce-a scos din voi apusul, când nimic nu e de scos? Ne-ați venit apoi, drept minte o sticluță de pomadă, cu monoclu în ochi, drept armă bețișor de promenadă, veștejiți fără de vreme, dar cu crier de copil, drept știință având în minte vreun vals de bal mabil, iar în schimb cu averea toată vreun papuc de curtezan. O, te admir, progenitură de origine romană. Și acum priviți cu spaimă fața noastră sceptic rece. Vă mirați cum de minciuna astăzi nu vi se mai trece. Când vedem că toți aceia care vorbe mari aruncă, numai banul îl vânează și câștigul fără muncă, azi când fraza lustruită nu ne poate înșela, astăzi alții sunt de vină, domnii mei. Nu este așa? Prea v-ați arătat arama sfâșiind această țară. Prea făcurăți neamul nostru de rușine și ocară.
Prea v-ați bătut joc de limbă, de străbuni și obicei, ca să nu se arată odată ce sunteți. Niște mișei. Da. Câștigul fără muncă. Iată singura pornire. Virtutea e o nerozie. Geniul o nefericire. Dar lăsați măcar strămoșii ca să doarmă în colț de cronici. Din trecutul de mărire v-ar privi cel mult ironici. Cum nu vii tu, țepești, Doamne, ca punând mâna pe ei, să-i împarți în două cete, în smintiți și în mișei, și în două temniți large cu deasila să-i aduni, să dai foc la pușcărie și la casa de nebuni. Veneția s-a stins, viața falnicei Veneții. N-auzi cântări, nu vezi lumini de baluri. Pe scări de marmură, prin vechi portaluri, pătrunde luna, înălbind păreții. Oceanos se plânge pe canaluri. El numai în veci e în floarea tinereții. Miresei dulci i-ar da suflarea vieții. Izbește în ziduri vechi, sunând din valuri, ca-n țintirin, tăcere în cetate. Preot, rămas din avechimii zile, San Marc, sinistru, miezul nopții bat. Cu glas adânc, cu graiul de sibile, rostește lin în clipe cadențate. Nu învie morții, e în zadar, copil. Ce e amor? Ce e amor? E un lung prilej pentru durere, căci mii de lacrimi nu-i ajung și tot mai multe cer. De-un semn întreagăt de la ea, el sufletul ți leagă, încât să nu mai poți uita viața ta întreagă. Dar încă de te așteaptă în prag, în umbră de unghiere, de se întâlnește drag cu drag, cum inima ta cere, dispar și ceruri și pământ. Și pieptul tău se bate și totul atârnă de un cuvânt șoptit pe jumătate. Te urmărește săptămâni un pas făcut alene, o dulce strângere de mâini, un tremurat de gene. Te urmăresc luminător ca soarele
și luna. Și peste zi de atâtea ori și noaptea totdeauna. Căci scris a fost ca viața ta de dorui să nu încapă, căci te-a cuprins asemenea lianelor din apă. Adio. De acum nu te mai vedea. Rămâi cu bine. Mă voi feri în calea mea de tine. De astăzi, dar, tu fă ce vrei. De astăzi nu mai pasă că cea mai dulce între femei mă lasă. Căci nu mai am de obicei, ca în zilele acele, să mă îmbăt și de scântei din stele. Când degerând atâtea dăți, eu mă uitam prin ramuri și așteptam să te arăți la geamuri. O, cât eram de fericit să mergem împreună sub acel farmec liniștit de lună. Și când în taină mă rugam ca noaptea în loc să steie, în veci alături să te am. Femeie, din alor treacă să apuc acele dulci cuvinte de care azi abia mi-aduc aminte. Căci astăzi, dacă mai ascult nimicurile acestea, îmi pare o veche de demult poveste. Și dacă luna bate în lungi și tremură pe lacuri, totuși îmi pare că de-atunci sunt veacuri. Cu ochii serii cei dintâi, eu nu voi mai privi-o. De aceea în urma mea rămâi. Adio. Ode in antique meter. I little thought that I would learn to die, forever young, enveloped in my cloak. My dreaming eyes I lifted to the star of solitude, when of a sudden you stood in my way. Oh, anguish, you of nameless suffering sweet, and to the dregs I drank the draught of death, unpardoning. Miserably I burn alive like Nisus, or Hercules wrapped in his poisoned cloak. The fire in me, the boundless sea itself, could never quench. By my own dreams consumed, I endless reel,
At my own pile I am consumed in flame. Shall I then luminous one day return, as does the phoenix, tormenting eyes, but vanish from my way? Come to my breast again, set unconcerned, that I may die in peace at last. Myself give back to me. Gloss. Days go past and days come still. All is old and all is new. What is well and what is ill, you imagine and construe. Do not hope and do not fear. Waves that leap like waves must fall. Should they praise or should they jeer, look but coldly on it all. Things you'll meet of many a kind, sights and sounds and tales no end, but to keep them all in mind, who would bother to attend? Very little does it matter if you can yourself fulfill that with idle, empty chatter days go past and days come still. Little heed the lofty ranging that cold logic does display to explain the endless changing of this pageantry of joy, and which out of death is growing but to last an hour or two. For the mind profoundly known, all is old and all is new. As before some troop of actors, you before the world remain. Act they gods or malefactors, 'tis but they dressed up again, and their loving and their slaying sit apart and watch until you'll see behind their playing what is well and what is ill. What has been and what to be are but of a page each part, which the world to read is free, yet who knows them off by heart? All that was and is to come prospers in the present too, but its narrow modicum you imagine and construe. With the self-same scales and gauges this great universe to weigh, man has been for 1,000 ages, sometimes sad and sometimes gay. Other masks the same old story. Players pass and reappear, broken promises of glory. Do not hope and do not fear. Do not hope when greed is staring over the bridge that luck has flung. These are fools for not despairing. On their brows thou stars are hung. Do not fear if one or other does his comrade's deed in thrall. Do not let him call your brother. Waves that leap like waves must fall. Like the sirens' silver singing, men spread nets to catch their prey. Up and down the curtain swinging midst a whirlwind of display, leave the room without resistance, nor their commentaries cheer, hearing only from a distance, should they praise or should they jeer. If they touch you, do not tarry. Should they curse you, hold your tongue. All your counsel must miscarry, knowing who you are among. Let them muse and let them mingle. Let them pass both great and small, unattached
and call and singer, look but coldly on it all. Look but coldly on it all. Should they praise or should they jeer? Waves that leap like waves must fall. Do not hope and do not fear. You imagine and construe what is well and what is ill. All is old and all is new. Days go past and days come still. O mother, O mother, darling mother, lost in time's formless haze, amidst the leaves' sweet rustle, you call my name always. Amidst their flattering murmur, above your sacred grave, I hear you softly whisper whenever the branches wave. While o'er your tomb the willows their autumn raiment heap, forever wave the branches, and you forever sleep. When I shall die, beloved, do not beside me mourn, but break a branch of blossom that does the lime adorn, and take it very softly and plant it at my head. I'll feel its shadow growing as on the soil it's shed, and watered by the tears that you for sorrow weep, forever grow that shadow, and I forever sleep. And should it be together that we shall die one day, they shall not in some cemetery our separate bodies lay, but let them dig a grave near where the river flows, and in a single coffin them both together close, that I to time eternal my love beside me keep. Forever wail the water, and we forever sleep. Come, dear, set your world apart. Come, dear, set your world apart, and on me yourself bestow. Even should I take your heart, no one in this world would know. Come, let us a wandering leave down steep, winding sylvan ways, and amidst the twilight eve listen what the forest says. Of our path amidst the trees stars will silently appear. Come, dear one, except for these no one in the world will hear. Your gold hair you will untwist, and most lovely you will be. Should I hug you, don't resist, no one in the world will see. Now the distant bagpipes croon, does the sacred night invade, while appears the climbing moon o'er the silver beech trees glade, and amidst the boughs her light does enchanted shadows trace, and I lose my senses quite, gazing, dear, upon your face. But you sigh and turn away. You would dwell, yet do not dare. You would go, and yet you stay. Angel, you, with hanging hair. Look, the waters iridescent, where the moon in splendor shines, and within the lake her crescent its sweet loneliness enshrines. On its surface starlight trembles, ripples through the rushed screen. In its dreams the world assembles, and it cannot fall asleep, while your lovely face beguiling holds it like a mirror there. What do you regard in smiling? Don't you know that you are fair?
Blue the starlit heavens high, stars that in the water glow, on the lake and in the sky, stars above and stars below. Here the lime tree's scent is blown, here the twilight casts its spell, and we two are quite alone, and so happy, words can't tell. Lonely hangs the moon at rest. Oh, the stream where vapor furls, and I close you to my breast, maiden mine, with golden curls. Sonnet. The years have passed like clouds across the day. The years have gone and will return no more, for they no longer move me as the law of legend and of song and Doina's tale brought wonder to my boyish brow of yore, and mystery its meaning half unveil. Your shade falls round me now to no avail, O secret twilight hour on evening's shore. To tear a sound out of the life that's gone, to stir within my soul again its thrill. My hand upon the silent lyre is numb. All is lost beneath youth's horizon. The tender voice of bygone days is still, while time rolls out behind me. Night has come. Satire. Fragment. The present is not noble, calling for heroes we, is not our street quite famous for dealers in jewelry? Have not in far Sybaris our manners gained first prize? From tavern door and alley does glory not arise? And have we then no heroes who wield rhetoric slings amidst the noisy plaudit of hordes of gatherings? These pickpockets of honor, who on a tightrope dance and wear their fancy costumes with perfect elegance. Of virtue and the nation our liberal prates, till sure his daily life you'd fancy must be a crystal pure. You'd never dream him being a cafe-haunting knave, who mocks at his own sermon so solemn and so grave. Oh, could you see the brigand that no conscience has nor soul, with his hang-dog expression and heavy sullen jaw, a hunchback, evil-visaged, a spring of cunning greed, who spouts out for his comrades some poisoned nonsense creed? Upon each lip is virtue, and in each heart deceit, a set of wicked monsters, and wrong from head to feet, who round their patrons standing, as those who gods admire, will roll protruding frog eyes, bright with their hearts aspire. Such men become our leaders, its laws our country give.
man who at best from kindness should in a madhouse live. Closed each in madmen's jackets, a fool's cap on each head. But no, they teach us wisdom and make our laws instead. Patriotism, justice, such guardians of our state despise the law as nonsense that they themselves create. As sly as artful foxes will they the benches throng, frenetically applauding our country game and song, then meeting in the Senate each other's praises speak. This heavy-throated Bulgar, that long and hook-nosed Greek, each claims to be Romanian, whatever mask he wears. This Bulgo-Greeks pretending that they are Trajan's heirs. This poison froth, this dung heap, this foul and filthy brood, have they indeed inherited our nation's masterhood? The scorings of everywhere, the abortive and the maimed, all that men rejected and nature has disclaimed, this crafty, greedy gluttons, this grasping fanarians, to us they all have flooded and pose as patriots. Until at last these nothings, this foul and loathful scum, this creeple-minded stammerers, lords of our land become. Are you then Rome's descendants? You eunuchs and no man. If you were men in earnest, pity it were that then this hungry plague of locusts, this creatures crazed and lame, dare part their lips in public and flatter without shame our nation's majesty and make it odious stand, dare even speak thy name, O miserable land. In Paris, pleasure houses, there has your congress been, with jagged, worthless women, in revelry obscene, in fluff and vulgar rioting, you wasted wealth and youth. In you what could develop that empty are in thief? And coming back, for wisdom a perfume flask you brought, a monocle you flourished, a cane forsweared you bought, withered up before your time, yet childish in your brain, for scientific knowledge a Balmabil refrain, and all your father's riches spent on some harlot's shoe. O admirable and worthy offspring of Rome's youth. And now, just look with horror on faces septic cold. What wonder that your falsehoods no more persuasion hold, when those who speak fine phrases and lofty sermons give would simply fill their pockets that they may lazy live. Today the polished discourse does little credence know, but others are the reasons. Dear sirs, is that not so? Too much have you made riches and power your single aim. Too much have brought our nation to ridicule and shame. Too much you mocked the language and customs of this race, that now at last your mocking does but yourselves disgrace. While self was ever craving that in your spirits stirred. Genius? A nonsense. Virtue? But a word. Oh, leave in the old chronicles our forefathers to rest, for they would gaze upon you with irony at best. Rise once more, O Zepish,
take and divide these men as lunatics and rogues in two big tribes, and then in mighty twin infirmaries by force both tribes in turn, and with a single faggot, prison and madhouse burn. Sonnet. Mighty Venice now has fallen low. One hears no songs, no sound of festive balls. On steps of marble and through gateways falls the pallid moon's unearthly silver glow. Oceanus there his sorrow calls. In him alone eternal youth does blow. Yet on his bride would he his breath bestow. The waves break plaintively against the walls. The town is silent as a burial ground. Only the priests of bygone days remain. Saint Mark tolls sinister the midnight round. In sombre tones, his slow sibilant strain, he nightly speaks with smooth and cadenced sound. The dead, my child, no more come back again. What is love? What is love? A lifetime spent of days that pain does fill, that thousand tears can't content, but asks for tears still. With but a little glance coquette, your soul it knows to tie, that of its spell you can't forget until the day you die. Upon your threshold does it stand, in every nook conspire, that you may whisper hand in hand your tale of hearts aspire, till fades the very earth and sky, your heart completely broken, and all the world hangs on a sigh, a word but partly spoken. It follows you for weeks and weeks, and in your soul assembles the memory of blushing cheeks and eyelash fair that trembles. It comes to you a sudden ray, as thou of starlight's spending. How many and many a time each day and every night, unending. For of your life has fate decreed that pain shall it enfold, as does the clinging water weed about a swimmer hold. Farewell. We part forever from today. Farewell, beloved one. And I, unto my death, your way will shun. I care not now where you may go. You can no more bereave me. Today, the sweetest girl I know
does leave me. Nor shall I, as in former hours, build Spanish castles high, with starlit windows and with stars of sky. When shivering with bitter cold, through winter nights uncertain, I watched lest you perhaps unfold your curtain. Oh, what delight to stroll with you beneath the flowering plum trees, when poured its light their branches through the moon. How often did I secret pray swift night her sails would furl, that we might thus forever stay, fair girl, that I might catch with rapturous thrill the words that you let fall, and that today I barely still recall. For if today I part the veil and see what time portended, I feel that long ago the tale was ended. And when the moon enwraps the streams and trembles on the fen, 1,000 years have flown, it seems, since then. For I no longer am confined in that sweet country's pen. I have left you far behind.